Sunt cel care privește apusul și simt cum lumina mă doare, iar umbra îmi este răspunsul la tot ce din mine dispare. În stele îmi citesc viitorul, când luna îmi e călăuză, pe bolta e doar varsătorul. Privind către-o lume confuză, am despărțit din existența în două și viața am intercalat-o aici. Nimicul dinainte nouă nu-l va vedea pe cel de după în veci. Iar pauza ce ni s-a dat s-ar umple iară cu povești, istoria fiind singura care va aminti de tine dacă ești. Ne ducem în cer, ne cheamă străbunii, cu capul plecat, cu ochii în pământ, șoptind pentru sine acel legământ. O rugă străveche ce-o știm de la bunii, încolonați spre deșert vom duce o povară, tăcuți și smeriți cu pas apăsat. Ne pierdem în zare departe de sat, lăsând doar regrete la vreme de seara.